Aș vrea să rămânem puțin în zona umană, înainte să ne mutăm la fix să vorbim mai mult de business. Elena, tu ai o abordare foarte interesantă și foarte originală, unde folosești dansul, arta pentru a... Spune-ne tu. Da, cred că ce au spus doamnele înainte este foarte important. Pentru a se cunoaște oamenii între ei cel mai bine și aici m-aș întoarce un pic în trecut ca să vedem mai bine care este rolul dansului într-un team building. M-aș întoarce un pic în trecut și aș analiza care a fost de fapt rolul dansului în societate și în comunitățile mici. Pentru că dansul a avut ca rol primar a avut un rol sacru, apoi rolul dansului a fost de a uni comunitatea, de a se cunoaște, de a duce la oaltă oameni cu aceleași interese și practic dansul a apărut în anumite momente de sărbătoare, în anumite momente de trecere, ritualuri și așa mai departe. Și atunci să extrapolăm, într-o organizație, din punctul meu de vedere, dansul, mișcarea, și nu doar mișcarea pe muzică, are mai multe roluri. Unul, de autocunoaștere, care este foarte important la nivel de angajat, bineînțeles. Autocunoașterea, dacă este să leg, a angajatorului față de angajat. Apoi, în îmbunătățirea relațiilor dintre colegi. Un lucru foarte important când vorbim despre motivare, da? Motivație. Și cred că cel mai important, stabilirea unor conexiuni de încredere, o mai bună colaborare, o mai bună coeziune în echipă. Super. Și exemple? Da. Am o experiență destul de îndelungată în predarea dansului și am experimentat foarte multe metode. Eu folosesc, în general, dansuri și de societate, dansuri latino, folosesc tot felul de metodologii, inclusiv exerciții din metodologia Dalcroze, care folosește foarte mult muzica și dansul, ritmul, pentru a stabili tot felul de legături între oameni. Și aici aș da câteva exemple concrete. Se pot face tot felul de exerciții de lead and follow. Cine conduce, cine se lasă condus. Foarte important, mai ales când avem raportul între manageri și angajați. Să știi să asculți. Nu? Exact. Dar e foarte interesant să facem și invers acest exercițiu. Adică managerii să fie în poziția în care ascultă și angajații să fie în poziția în care dau comenzi. Pentru că abia atunci poate se sesizează cât este de greu sau ce responsabilitate ai în momentul în care spui ceva. Mai facem tot felul de exerciții în care trebuie să fim cu ochii închiși și atunci să ne permitem să avem încredere în ceilalți sau poate inclusiv niște colegi cu care nu avem poate un raport foarte bun zi de zi. Fac foarte multe exerciții pentru relaxare, pentru bună dispoziție, pentru că în momentul în care setăm un raport de prietenie cu cei din jurul nostru, avem mai multă încredere, poate să avem un raport și profesional mai profund. Apoi, putem să avem inclusiv mici competiții pentru, bineînțeles, îmbunătățirea competitivității, da, între departamente. De asemenea, în team building-urile mai mari, recomand să se facă exerciții în care departamentele se întrepătrund, pentru că în anumite companii departamentele lucrează individual, nu comunică niciodată, asta se întâmplă mai ales în corporații. Am foarte multe exemple, inclusiv recomand în team building-urile de durată mai mare, în care se poate face un proiect efectiv, inclusiv mici spectacole, da? Asta în colaborare, de exemplu, cu zona de teatru, în care oamenii sunt puși să gândească un concept, să înțeleagă mai mult dinamismul din exterior, nu doar interior, și în exterior.
Și până la urmă dansul, da, scopul lui este să ne facă să ne simțim bine, să ne relaxeze și orice mișcare care până la urmă are un mare impact asupra corpului nostru, are un mare impact la nivel psihosomatic. Deci clar va schimba ceva în chimia creierului nostru. Și vom asocia mai târziu relația bună și la birou. Și vezi asta și cu un impact pe termen lung? Cu siguranță, da, cu siguranță o mai bună comunicare între colegi, o mai bună coeziune, din punctul meu de vedere o mai bună colaborare în momentele de criză, pentru că se pot face și exerciții de genul acesta. Ce se întâmplă în momente de criză? Cum învățăm să ne încredem unii în ceilalți în momente de criză? Să învățăm să ne ajutăm între colegi sau în cadrul aceeași apartament, cum ne ajutăm, cum ne dăm pașii unii altora. Da, cam asta ar fi, să zic, detaliile pentru termen lung. Da. Super, mersi mult!